ziua! Chiar dacă numai ieri ne-am auzit, ne-am vorbit așa, vizionați în această secundă Manele TV. Cum ai spus, adică toată ziua vă spun că începem cu începutul. Totdeauna începeți cu începutul. Da. Acest program poate fi vizionat de copii și adulți între 0 ani la copii, iar adulții de 18 și 19 ani. Restul interzis. Așa. Știri clare. Adrian Guța a clipit de 70 de ori într-o secundă. Oare ce înseamnă asta? Scrieți în josul meu video de pe YouTube. Nicolae Guța a surprins lumea cu firul roșcat de pe sub braț, de aici. Și s-a mai dovedit științific că unul dintre maneliști nu suportă ideea de maneliști, dar ei au semnat niște contracte în care să nu renunțe niciodată. Așa că trebuia să se obișnuiască cu ideea asta. Acum știrile neimportante. Păi a fost o explozie. În oraș din Timișoara, Banatul este în siguranță, restul în pericol. Și dacă vreți ca moșul să vină, nu așteptați prea curând, pentru că el o să vină așa curând. Acum sport. Păi Cristiano Ronaldo s-a dovedit mai sexy decât credeați voi. Așa. Și Ronaldinho, care acum cred că nu mai jucă sau mai joacă, habar n-am, s-a încurcat între echipe și s-a dus la Steaua București, la fel ca și Messi. Ce curcați-s băieții ăștia. Scuze, asta a fost ceva amuzant. Așa. Meteo. Cerul va zâmbi larg și soarele va purta ochelari de soare. Iar norii vor fi în formă de cap de minge de tenis. Pa!